Doamne, Iisuse, Hristoase, omenirea-i plină de fapte și păcate. Mai întâi te-au judecat, te-au bătut, te-au scuipat, după aceea te-au crucificat. La un moment dat, acolo sus pe cruce, tu ai spus: iartă-i, Doamne, că nu știu ce fac. Fiecare dintre noi ne-am născut cu capul în sus și cu ochii la Iisus. Te naști fără putere, viața este o luptă, iubire, chin, durere. Te lupți, te zbați ca să trăiești cu inima, cu pumnul și cu dinții tragi. Nimic nu e ușor pe pământ, chiar așa simți că Dumnezeu se uită la tine din cer și te rogi ca pe vecie, bine să fie. Decât 4 scânduri și un coie, asta e aferea omului, tot ce ia din lumea lui. Decât 4 scânduri și un coie, asta e aferea omului, tot ce ia din lumea lui. Ții de viață, dar știi bine, este ca un fir de ață. Frate, nu fi câine, nu uri, nu dușmăni, gândește-te că nu vei mai fi acolo jos în adâncime. Știi bine, nu e nimic cu tine, este adevărat peste tot în lume, căci în România zadarnică e lupta de-a învinge viclenia. Și vezi că nu-ți rămâne plăcere pe pământ, așa e. Mâhnirea, tristețea pe oamenii doboară. E gol, e frig, e groază, da. Și sufletul îți este ca un mormânt spulberat de vânt. Decât 4 scânduri și un coie, asta e aferea omului, tot ce ia din lumea lui. Decât 4 scânduri și un coie, asta e aferea omului, tot ce ia din lumea lui. Da, pune piciorul în prag și fii de neschimbat, că de nu vei ajunge ultimul ratat. Caută în viață pace și în pace mulțumirea, că la fiecare cum le este menirea. Vezi de treaba ta și nu-l supăra, că-l din slava sa că-ți va da cu palma, când nu te vei aștepta, chiar așa. Decât 4 scânduri și un coie, asta e aferea omului, tot ce ia din lumea lui. Decât 4 scânduri și un coie, asta e aferea omului, tot ce ia din lumea lui.